Știi ce? M-am săturat să stau în frig. Trebuie să ne cumpărăm centrală nouă. Bine, dragă. Și mai vreau și o bicicletă. Bine, dragă. Și care cumperi? Imediat. Merg la Denistal și cumpăr de acolo centrala Buderus Logamax Plus GB012 25 kW sau GB062 24 de kW cu 5 ani garanție și poate primim și o bicicletă. Serios? De la Denistal? Păi acolo nu se vând biciclete. Da, dar până pe 14 mai, Denistal organizează săptămânal o tombolă, iar câștigătorul se poate alege cu o bicicletă. Denistal, în Grădiște, strada Petru Rareș numărul 73 și Aradul Nou, calea Timișoarei numărul 50A. Câștigătorul a 4 titluri pentru cel mai bun chitarist de jazz revine în Timișoara în această vară. Nu pierde întâlnirea cu Aldi Meola, World Sinfonia, pe 11 iunie la Filarmonica Banatul. Bilete începând de la 100 lei pe eventim.ro și la casieria Filarmonicii Banatul din Timișoara. Biletele VIP includ o întâlnire cu artistul, foto și CD cu autograf. Aldi Meola, World Sinfonia, pe 11 iunie la Timișoara. www.vestic.ro, un site tare în Arad. Clubbing, party, sport, informații. www.vestic.ro. Suntem peste tot. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi.